Unde-i Pati? Se spală pe mâini. De ce ești atât de nervos, Bud? Lucrez pentru studio, Charlie. Ești o mare vedetă și eu sunt plătit ca să te ferezi de împurcături. Pati, o ziaristă, te mută aici la Hollywood. Asta nu-i de dreptul să mă insulte la propria mea masă, Bud. Se repede într-una la mine cu gheale alea de rac. Nu admit... Tot ce vreau să fac e să te stind atmosfera. Ca vechi prieten îmi permis să-ți reamintesc că 18 milioane de oameni citesc în fiecare zi articolele lui Patti Benedict. Te implor, Charlie, stăpânește-te până o scot aici. Nu ai auzit cum s-a legat de nevastă mea? Tot timpul mese n-a vorbit decât de despărțirea noastră. Cioara, o scot de aici în 3 minute. Ce viață duceți și voi, șefii de presă. Mă întreb dacă ți-am făcut un serviciu dându-ți această slujbă. Te mai întrebi, după cât ai făcut pentru mine? Cred că eu sunt mult mai îndatorat, Bud. Hau, pune repede zgarda de gât, vine scufița roșie. Charlie! Pati, dragă, nu vrei să stingi setea cu un whisky? Charlie, aprindem țigarea, te rog. Mulțumesc. Dar ce e asta, radio? Nu, e o placă. Cel mai la modă tenor francez, Luis Mariano. L'amour est plus doux que ses fleurs. Pune surdină, e prea pițigăiat. Ce răcoare e aici. Afară până și aerul clocotește. Îmi place camera asta. Tablouri franțuzești, nu? Da, Modigliani, Rouault. Nu-ți plac americanii? Nu mă pricep la pictură. Dar nu se pricepe la pictură. Nu vreau ca admiratorii mei să-mi poată reproșa că am devenit un estet. E pasiune nevestii mele. Pasiunea lui Marian. De cât timp te cunosc eu, Charlie? De vreo 10 ani grași, Pati. Prima oară când ne-am întâlnit nu mi-ai vorbit decât despre Roosevelt. Am crezut în Roosevelt. Și acum în ce crezi? În ce am mâncat adineauri? Roast beef în sânge. Te-ai cam șmecherit în ultimul timp, Am avut băiete. profesor de mare clasă, Pat. Uite că se topește ziua și tot n-am subiect pentru articolul meu. Cum e noul tău film? N-am să te min pe tine, Pati. Altă apă de trandafiri cu altă etichetă. Și noul tău contract? Încă nimic. E aș. Marcus Hoff mi-a spus că erai gata să-l semnezi. E șeful studioului, nu-l costă nimic să viseze. Ești în conflict cu Marcus, drăguțule? Cum aș putea să fiu în conflict cu unchiul Hoff, drăguțul? Marcus Hoff este mai mult decât un tată pentru Charlie. Încerc să-mi amintesc numele tău adevărat, Charlie. Nu cumva era Cress sau Cross? Kess. Kess. Charles Kess. Mi-au șterpelit pseudonimul de la un unchi. Îl chema Schloss, castel în nemțește. Și ce te-a făcut să-ți onorezi atât de tare unchiul? El m-a crescut după moartea părinților mei. Era groaznic de sărac. Am făcut bani prea târziu ca să-l pot ajuta și îmi pare teribil de rău. Ai citit mult când erai mic, Badem? Când era mic? Doamne ferește. Numai când mă alergau cu cureaua. Ei, unchiul meu avea o groază de cărți. Îi plăceau răzvrătiții, London, Ibsen și chiar Hugo. Hugo este cel care m-a ajutat să-mi deschid ochii în viață. Sună bombastic, dar parcă îmi spunea: fii băiat bun, Charlie, iubește oamenii, fă numai bine, ajută lumea să fie fericită, etc. Știu, dragă Pati, sună prea frumos, așa? E târziu, am să plec, Charlie. Dar înainte te rog, spune-mi adevărul. Ce este cu zvonurile despre divorțul tău? Afurisită de Pat. Când îți intră ție ceva în cap, ieși din boxa juraților, draga mea. Nu-i nimic adevărat. Marion s-a dus cu copilul la mare din cauza epidemiei de scarlatină. Charlie, dacă altcineva anunță vestea înaintea mea, ești un om mort. S-a înțeles? S-a înțeles foarte bine. Da, ce este cu preferințele politice ale nevestii tale? Alt zvon murdar. Poate le-a dat Marion ceva bani pentru campanie electorală, atâta tot. Charlie vrea să spună că Marion se trage dintr-o veche familie americană. Cărțile de istorie ale tatălui ei sunt citite în toate școlile Americii. Și în fond de dreptul ei. Care drept, Charlie? Stai, Pati. Charlie vrea să spună... Dumneata te rog să taci din gură. Îmi culeg cancanurile de la botul calului, nu de la coada lui. Hai, calmează-te cu coană. Ce vrei, Bade? Asta e meseria, nu? Să fim democrați, ce naiba. Hai, fă-ți mai bine un cocktail, Bade. Îți bați joc de mine, Charlie? Ia spune-mi. Apropo de mototolul ăsta, de ce l-au primit înapoi cei de la studiu? Bade este un șef de presă excelent și pe deasupra un vechi prieten al meu. Da, ai fost martorul lui anul trecut. Ei și plătit avocatul, dar cum se face că l-au reprimit după scandalul ăla? Nu pricep ce vrei să spui, Pat. Bade a făcut 10 luni de închisoare și e o poveste veche și răsuflată. Nu va mai fi dacă o dezgrop eu. Și de ce ai face-o, Pati? De ce? De ce? Pentru că unii dintre voi uită că Hollywoodul nu trebuie să-și păteze obrazuri. Adică cum mototolul îți fură mașina în noaptea de anul nou, pleacă cu ea beat. Nu era beat, s-a lămurit la tribunal. Și ca prieten avea dreptul să-mi ia mașina cu împrumut. Faptul însă rămâne, a lovit și a șters-o. A omorât un copil cu mașina ta, apoi ți-a lăsat-o în curtea din spate. Ia spune, cum te-ai simțit când a sunat la ușă șeful poliției?
O carieră gata să fie distrusă cât ai zice, pst, frumos cadou din partea unui prieten. Suntem oameni, Pat, trebuie să iertăm. Cum și-a revenit din emoție, s-a dus la poliție. Oricum, s-a făcut o mare greșeală când a fost primit înapoi. Pati, dragă, ai atâtea subiecte la dispoziție. De ce să trezim acum acest câine adormit? Charlie, ok. Facem un schimb. Ce-i cu nevasta ta? Îți mulțumesc pentru vizită, Pat. Fii sănătoasă și harnică, dar te rog, nu mai dezgropa trecutul și nu mai îngropa viitorul. Ia te uită, Marion! Nici nu știam că ești acasă, asta e bună. Vino, vino, dragoste, spune hello, domnișoare Patty Benedict. Hello, domnișoară Benedict. Scuzați-mă, am venit în oraș după târguieli. Hello, doamnă Castle. Hello, Marian! Hello, Bud. Știți că există a 8-a calamitate pe lume? Felul cum distrug spălătoriile așternturile de pat. În fiecare lună cumpăr o duzină. De ce nu le iei de la Martol? Vând așternuturi la un preț foarte rezonabil. Folosiți un pat dublu, dumneata și Charlie, sau este o întrebare de prisos, de vreme ce veți divorța? Patty, iei premiul întâi la încăpățânare. Noi suntem oameni moderni și rafinați, nu este așa? N-are rost să purtăm doliu. Aici divorțul este mai banal decât o durere de cap. Eu nu sunt rafinată, domnișoară Benedict, și viața mea personală nu te privește. Cum îndrăzniți să vorbești așa? Cum, dumneata, un nimic? Tocmai, sunt singura ființă din Hollywood care își poate permite să spună în față: vezi, este treaba dumitale și mai du-te, dragule, cu coană. Nu te obosi, Charlie, te rog, nu te obosi. Știu foarte bine când trebuie să închid ușa pe din afară. Te rog, Charlie. Nu trebuie să... Vai de mine și de noi. Ce ai făcut, Marion? Mă duc după ea. Spune-mi, dragă, ce a vrut să fie ieșirea asta? Îi mai spun eu și altele dacă se mai joacă de-a Sherlock Holmes. Sunt actor de cinema, scumpă. Eu nu pot îngădui asemenea crize acute de agresivitate. Ia ascultă, de ce nu vorbești și mie cum îi vorbești ei? Dar cum îi vorbesc ei? Mai miere și frișcă ți iese din gură. Fiindcă sunt nesincer. Bărbate dragă, ce n-aș da să fii odată nesincer și cu Nu mine. vrei să gândești o clipă în loc să trâncănești? Cuvântul libertate este azi luxul cel mai scump în țara asta. Patty are 18 milioane de cititori. De ce să o contrariem? Imaginează-ți că din când în când simt și eu nevoia să fiu eu însă, pricep, fără rezerve. Sunt o ființă omenească, nu diplomat de profesie. Ție nu-ți vine greață când îi spui: dragă Patty, pocitania furisită? Ce-i cu pilulele? Nu te simți bine? Dar ce faci, dacă le ronțăi ca pe bomboane? Dar tu nu iei tot felul de pastile, frumosule. Ba ca să dormi, ba ca să te trezești, ba ca să ai poftă de râs. Cred și eu dacă sunt deprimat sau obosit, dar nu le iau cu pumnul ca tine. Migrena și sinusul nu-l chinuie niciodată pe Charlie cel grozav. Tu habar n-ai pe ce lume ireală trăiești. Spune-și tu ce poate face un medic pentru femeile care vin la el să-i ceară viață. Poate să le dea viață? Nu. Atunci le dă pastile asortate. Pentru ce? Ca un substitut pentru o viață normală. Apropo de viață normală, poți să te întreb ce face fiul meu? Billy e foarte bine, dar nu pot să-l trimit aici fără doică. Și doica noastră nu vrea să aibă de face cu negri. Și sunt toți servitorii noștri sunt negri, n-am ce face. Ba, ai ce face, concediază pe loc. Dă-o dracule. Auzi, bestia, nu-i plac negri și fiul meu este crescut de o... Uite, n-o schimb. Sunt prea obosită ca să instruiesc o nouă doică. Fă-o tu, poftim. Nu știu, mie îmi vine să-ți zac toată ziua, parcă și gravidă. Nu te-am văzut de 2 săptămâni, Angel. Taci, frumosul. Spune, te plictisești la mare, tare de tot? Așa. Marion, pe tot globul nu țin decât la 3 ființe și jumătate. La tine, la micuțul Billy, la Hank Tigler și la jumătate de om care sunt eu. Te doare rău capul? Mă duc la tratament peste o jumătate de oră. Întoarce-te la mine, Marion. Pot să mă schimb și să te fac fericită. Cum ai putea să te mai schimbi, dragul meu, în al 12-lea an al acestei fantastice cariere? De ce te-am părăsit prima oară? De ce nu mai vreau să mă întorc de data asta? Fiindcă un bărbat, dragă Charlie, nu poate trăi decât în 2 feluri: căsătorit sau burlac. Iar tu vrei numai părțile bune ale ambelor feluri. Marion, sper că nu iei în serios nebuniile trecătoare. Ba da, Charlie, imaginează-ți că le iau în serios. Cass era o minune și eu eram doamna Cass. Acum nu mai sunt doamna nimănui, iar tu ești castelul lui Marcus Hoff. Sunt departe de a fi perfect, dar faci o enormă greșeală dacă te crezi în stare să înfrunți singură tot globul pământesc. Nu spune că l-ai pe Billy. Îi trebuie încă 10 înghițituri ca să mănânce o babă de struguri. Nu ai pe nimeni în afară de Hank Tigler, care nu-i numai prietenul tău, ci și al meu. Hank mi-a cerut aseară să mă mărit cu el. Cum? Ce porcărie! Nu e nicio porcărie. A precizat. Numai dacă noi doi Ok, ai învins. Spune-mi ce dorești. Celebrul tău soț să stă la dispoziție. Un cec și cât mai repede. Sau îngrămădi notele de plată. Bine, am eu grijă. Altceva? Ce mai vrei? Să aflu dacă ai de gând să reînnoiești contractul cu Hoff sau nu. Ce o fi venit lui Hank să te ceară de... Lasă-l pe Hank, pleacă la New York. Să caute un împrumut? Să scrie o nouă carte, n-am mai scris un rând de 6 luni. Charlie,
Charlie, trebuie să spun ceva foarte serios. Să știi că eu nu mă mai întorc la tine dacă semnezi nou contract, să fie clar. Nu credeam că să apuc ziua în care un contract de 3 milioane și jumătate de dolari îți va da friguri și istericare. Nici eu. Recunosc că e o sumă fabuloasă. Dar este vorba de un contract pe 14 ani, Charlie. Și urăsc viața pe care te obligă să o duci. Tu de pe acum ești pe 3 sferturi adormit. Nu te-am mai văzut scânteind din noaptea în care s-a născut Billy. Înainte luai atitudine, luptai cu înverșunare, spărgeai ecranul, străluceai. Acum joci cu ochii obosiți și trebuie să te cheme de nu știu câte ori pe platou, fiindcă joci poker în cabină. Charlie, te rog, te implor, nu semna contractul ăsta. Le-ai dat celor de la studio livra ta de carne. Nu le mai datorezi nimic. Am venit aici într-un vagon de dovleci. Putem foarte bine să plecăm într-unul cu cartofi. Trași de o cireadă de șobolan, nu? Te rog. Sunt cea mai mare stea a studiilor Hoff & Company. Datorită mie câștigă milioane pe an. Hoff m-a apucat de coadă și nu o să-mi dea drumul niciodată. Știi prea bine asta. Spune-i lui Hoff că părăsești definitiv Hollywood-ul, că n-ai să mai faci un film în viața ta. Ce vrei la urmă? Să dau cu piciorul la situația asta strălucită și să mă apuc iar de teatru? Dar ce ție nu-ți mai place teatru? Ne-am putea duce la New York, departe de atmosfera asta de lingușire, de intrigi, de falsitate. Teatrul e un picior amputat care sucurează. Până și vedetele așteaptă ani de zile o piesă ca lumea. Pe când aici îți planifică ei viitorul. Cumpără cărți și tot felul de povești pentru dobitoci. Din dividend în dividend nu-ți risipesc nici o clipă talentele. În ultimele tale filme ai fost electrocutat de 4 ori și împușcat de 6. Ascultă, foarte interesant, ce să... Știu că sunt un șoarece mecanic, dar Charlie Cass tot scoate din când în când capul la iveară. Crezi că nu i-ar plăcea să joace odată la 2 ani într-o piesă bună? Crezi că nu țin să-mi refac căsătoria? Dar mă aflu într-o capcană, Marion. Sunt prizonierul lui Hoff și semnarea contractului este prețul răscumpărării. Charlie, vino aici, ia-mă de mână. Dacă ai ști de câte ori aș fi preferat să-ți pierzi nasul și urechile în război, te-aș fi avut numai pentru mine. Te cunosc atât de bine, iubitule. Știu câte nopți albe ai avut după noaptea aia blestemată de anul nou. Am greșit cumplit atunci amândoi. Puteai să mă împiedici să fac ce am făcut. Da, dar tu aveai nevoie de tandrețe, nu de morală. N-am avut tărie. Charlie, dar acum avem a doua șansă. E ca un joc de noroc. S-ar putea să pierdem tot ce avem. Dar de data asta pricepi, trebuie să luăm amândoi hotărârea cea dreaptă. Vrei neapărat să renunți, Marion? Da. Să știi că dacă semnezi, te prăbușești de tot. Te rog, Charlie, refuză. Bine, am să încerc. Ned trebuie să pice dintr-o clipă într-alta. Poate că îi vine vreo idee genială. Îmi place Ned. Dar ce încredere poți avea într-un agent de Hollywood? Am să încerc, Marion. Nu vreau să te pierd. Ne iubim. Mi-ai fost credincioasă în toți anii aceștia. Nu fi prea sigur de asta, dragul meu. Și chiar dacă ar fi așa, nu te-aș putea condamna. E bine, de acum înainte vreau un bărbat care să aibă dreptul să mă condamne. Astăzi, a fi credincios îți dă măreția demodată și puțin ridicolă a unei statui ecvestre într-un parc. Sărmanul Cal. Te sărut, iubitule. Te sun de la doctor. Te sărut, dragoste. Mr. Castle, a venit Mr. Danziger. Da, Hello. Hello, Ned, o clipă. Da. Hello, Harold. Marion are nevoie de un cec. Dublează suma obișnuită, te rog. Ce? Ce tot trâncănești? Ascultă, Harold, asta e treaba ta. Te plătesc ca să nebunești tu în locul meu. Așa, bai. Ce face Marion? Acum o clipă pe care aici. Oh, Charlie, tu și cu Marion, doi muritori atât de simpatici și nu puteți rezolva o problemă atât de mică? Poate că de asta se prăbușesc imperiile, Net, fiindcă milioane de oameni nu pot rezolva niște probleme atât de mici. Cine are timp să se gândească la imperii nouă? Tot ce vreau e să trăiesc în pace și să-mi satisfac clienții. De unde știi că America nu moare fiindcă vrea să-și satisfacă clienții? Te gândești vreodată la asta? Ca să spun drept, nu. Vreau să spun, nu o simți în aer. Nu-i vezi cum gonesc omul de pe pământ înlocuindu-l cu clientul? Foarte deșteaptă remarca, dragul meu, și exprimată grozav. Da, ca să nu ai mai departe, te anunț că vin de la Marcus. Marion e contra. Zice că acest contract mă va face prizonierul lui Marcus Hoff pe viață. Da, dar după ce îl semnezi, Marcus va fi și el prizonierul tău pe viață. Și nu uita că aveam de-a face cu un aranjament financiar. Factorul bănesc nu e totul, Ned. Poate dar $1.000.000. E o sumă frumușică. Oricum nu mai pot continua să fac astfel de filme, înțelegi? Dar scrie acolo negru pe alb că nu ești obligat. Nici nu vezi măcar scenariile. Asta e treaba mea. Nu duci tu cu vorba pe un veteran al războiilor din Hollywood. Dar contractul e categoric. Plouă, ninge, timp de 14 ani, le iei banii și cu posibilitatea de aprobare sau respingerea scenariilor. Ești blindat.
Despăgubiri 3.744.000 de pepeni verzi. Net, nu vreau să o pierd pe Marion, înțelege? Vorbesc eu din nou cu ea. Nu trebuie să-i spui moșului. Se calmează ea. E tânără. Hai să semnezi. N-auzi un cuvânt din ce spun, nu-i așa? Și eu te înșel, dar vreau să-ți amintesc un lucru. Charlie Castle este o instituție și cum umilul tău servitor i-a spus lui Marcus Hoff în față, nu te poți juca cu o instituție, Hai nu? să mă împingi la sinucidere, Net. Ascultă, dragul Nu meu. vreau să semnez acest contract. Charlie, eu lucrez pentru tine, nu pentru Marcus. Dar am să spun ceva, bătrânul era turbat. De ce? Îl ducem prea mult cu vorba. Studioul a investit mai mult de 1 milion în romane și novele cumpărate special pentru tine. Vrea să aibă ce arăta concret la Consiliul de Administrație. În fine, toate astea duc la faptul că vin aici. Cine? Marcus și Smiley Smith. Când? Acum, să te invite la curse. Nu vreau să-l văd azi pe Marcus Hoff, te Dragul rog. meu, sunt îngrijorat, toată lumea te crede foarte dârz, te confundă cu rolurile tale, dar eu știu că ești un idealist. Numai că afacerile și idealismul nu se combină, sunt ca petrolul și apa. Pentru tine un film nu e un film, ci o evanghelie, dar nu-i deloc așa. Scumpe domn și prieteni. Nu mă înțelege greșit, Net. Trăiesc ca un maharajac și îmi place, dar nu mă pot împăca cu acest oraș. E un infern pentru viața conjugală. Scoate-mă de aici. Nu, ești o instituție americană, Charlie. Da, ca Donald Rățoi. Ești o imensă stea. Nu, Marcus nu o să-ți dea drumul. Și dacă rup pur și simplu contractul și o întind? Dumnezeu să ne ferească, Charlie, nu subestima niciodată un om fiindcă nu ți-e simpatic. Până în noaptea de anul nou erai un om liber. Acum nu mai ești. Da, vorbim și vorbim și tot degeaba. Fiindcă nu încape decât un singur răspuns posibil. Îmi pare rău, dar ori semnezi, ori intri la zdup. Sir, please. Mr. Hoff și Mr. Smiley Smith sunt aici în persoană. Să poftească rășul. Yes. Charlie, te rog, nu te dezlănțui. Ce surpriză, domnule! Poftiți, vă rog. Două capete sub o pălărie. Ce se petrece aici? Da, bună, Smiley, bună, Marcus. Hello, Ned. Hello, Charlie. Cum te-ai sculat azi dimineață, Charlie? Nu m-am sculat, am căzut din pat. Charlie, te rugăm să ne faci plăcerea să vii cu noi la cursează după masă. Nu cred că pot, Marcus. Hai, Charlie, ai puțină mișcare, ce naiba. O să te amuzi. Și compania ta ne-ar face mare plăcere. Mulțumesc, Marcus, dar trebuie să slăbesc. Tenisul e mai indicat. Ce-a spus Patty Benedict, a? Ce-a E o țață fără pereche. Mare nu a trecut o clipă și am mușcat-o de fund. Eu însumi, dacă aș avea bot de câine pe câți, n-aș mușca în întuneric. Ce mai face Marion? Sper că te vei împăca cu ea. Sunteți amândoi copiii mei, nu este așa? Și acum, fiindcă suntem între prieteni, cei cu contractul, eu a trebuit să-l trimit la frizer. I-a crescut barba de când așteaptă semnătura ta. Am mari probleme cu contractul, Marcus. Probleme? Spune-mi mie. Marion nu mă lasă să-l semnez. Înțeleg, dar ești într-o situație care îți permite să ne cer oricât. Ce dorește Marion? Sunt gata să includ. Nu vreau să-l semnez, Marcus. Marcus, stai să-ți explic. Lasă-l pe el să răspundă net. De ce? O sperie ideea de a semna pe un termen atât de lung. Și ce propui în schimb? Plec din Hollywood, Marcus, și îți garantez în scris că n-am să mă filmez niciodată. Sunt obosit, vreau să plec. Poți pleca într-un concediu de odihnă. 6 luni, chiar vreau un an. să plec definitiv, Marcus. Da, înțeleg. Charlie Castle, îmi aduc ușor aminte de prima noastră întrevedere în vechiul meu birou, din vechea clădire. Mai ții minte ce ți-am spus atunci? Oarecum. Erai un tânăr crud, dar plin de acea specifică energie și scânteierea talentului. Și ți-am spus, fiule, vei fi cea mai mare stea a Hollywoodului, dar te vei izbi de o groază de neplăceri și dificultăți. Ori eu pentru asta sunt aici, fiule. Pentru tine, sfatul meu este întotdeauna gratis. Nu pot să rezolv orice, dar destul de mult. Și ai venit la mine, nu este așa, Charlie Castle? Nu numai odată. Da. Trec peste anii de răceală dintre noi. Nu ne-am mai văzut un timp, totuși eu te așteptam. Și într-o anumită noapte de anul nou ai fost nevoit să bați iar la ușa mea. Și eu ce-am făcut? Te-am salvat, Charlie Castle. Te-am salvat. Încă un lucru și te las. Femeia nu trebuie să se amestece în treburile bărbatului când el o întreține. Nevasta unui om ca tine ar trebui să te împingă înainte, nu să te tragă înapoi. Așa încât, crede-mă, fiule, uneori devine vital să ne despărțim de o nevastă care își pune micile ei interese înaintea cerințelor unei strălucite cariere. Marcus vrea să spună Știu foarte bine ce am spus, nu te băga, Smiley. Bine, boss.
Marion s-a depărtat de două de interesele soțului ei, dând apă la moară dușmanilor noștri. Mă rog, trec cu vederea și peste o anumită activitate politică discutabilă. Dar ce credeți voi? Că poate cineva să înțeleagă mai bine ca bine durerea lui Charlie. O înțelegem cu toții, Marcus, cu toții. Cât privește calitatea filmelor, net, dăm un singur motiv valabil pentru care un Charlie Castle n-ar putea face cele mai grozave filme din lume. Ți-am spus intențiile mele, Marcus, nu mă tocmesc cu tine. Tu nu ești în situația de a te tocmi, Charlie. Nu te pot sili să semnezi. Dar ce altceva faci de un sfert de oră? Charlie, fiule, eu îți întind mâna și tu mă scui în obraz. Marcus, lasă-mă să plec. Nu ne simpatizăm unul pe altul, dar îți promit că n-am Nu, eu sunt un adept înfocat al realismului, Charlie. Am nevoie de prezența ta fizică în studio, de trupul tău, nu de bunăvoința ta. Marcus, nu dau un cent pe tot ce ai pălăvrăgit azi aici. O iubesc pe Marion și vreau să o păstrez dacă îmi stă în putere. Charlie, această clipă reprezintă ani de visare constructivă și n-am să las pe nimeni și nimic să stea în calea acestui vis. Te rog pentru ultima oară, lasă-mă să plec. Nu te poți sili să semnezi, așa că nu văd de ce te rogi atâta. Dar eu te sfătuiesc să semnezi acum, imediat. Te rog. Dă-ți stilou și contract. Așa, câte semnături? Una e de ajuns, Charlie. Poftim, poftim, Ned. Charlie, toți te iubim. Ești o pasăre ciudată, dar într-o țară liberă, ăsta e dreptul tău. Felicitările mele, Charlie, bravo, bravo. Nu vrei să vii la curse? Hai că nu o să stăm prea mult. Îmi pare rău. La revedere, Charlie. Ne vedem curând. La revedere. La revedere, Charlie. Licheaua, mi-a sucit capul ca și cum aș fi fost o păpușă de 10 cenți. Alo? Da, dragă. Nete tot aici. Da, pentru mine? Nu, Marion. A fost și Hof, iubita mea, și am pierdut. Da, trebuiți... Alo? Alo? Mi-a închis telefonul. Nu te necăji prea tare, Charlie. Cred în Marion și cred în tine, Charlie. Am să vorbesc eu cu ea. Am să te ajut și eu. Mi-aș da viața pentru tine, din inimă. Fă-mă plăcere, Nat. Am semnat contractul, atunci nu mai vorbi despre inimă. Ușurința cu care se dăruiesc aici inimile face să-mi înghețe sângele în vine. Da. Ai auzit ce-i cu Dixie Evans? Cu Dixie? Nu, ce? Lasă că spun altă dată. La revedere. La revedere. Totul e pierdut, pierdut, pierdut. Totul e pierdut, totul e... Hei, vorbești singur, Charlie? Vicii ascunse. Eu sunt Connie, nu mă recunoști. Ia uite pe cine a adus vântul. Hello, Connie. Buddy nu e aici, nu? Nu e aici. O țigară? Da. Turcească. Sunt foarte excitante țigările turcești. Căldura mă moleșește întotdeauna. Ce-i cu tine și Marion? Buddy e bărbatul meu, dar nu pot să aflu nimic de la el. De unde vii acum moleșită, domnișoară? De la Player. Ai luat dejunul cu nevropatul ăla de oale? De unde știi? Zvonuri. O femeie mănâncă un hamburger cu un bărbat și în Hollywood asta este o idilă torită. M-aș arăta cu el în public dacă ar fi ceva. Nu, după că te cunosc ai trage perderele. Și cred că te cunosc. Știi ce-i lipsește cel mai mult lui Buddy? Simțul umorului. Dumnezeu nu ne-a făcut pe toți la fel, Connie. De ce dracu mă trezești de câte ori sunt beat? Acum ești beat. Sunt deprimat, drăguță, și fără niciun elan. Uite ce ceale. Hai să lăsăm fandoselile. Îmi place. Îmi place chiar foarte mult.
Nu te gândești la bărbatul tău? Tu te gândești. Nu, Charlie, nu. Viața e frumoasă. Asta nu se înțeleagă niciodată, Patty. Nu e om de viață, ca să mă exprim științific. Hai, du-te acasă, Connie. Anul trecut eram gata să-l părăsesc pe amicul tău, Buddy. Dar a intervenit accidentul acela penibil și evident a trebuit să-mi joc rolul de soție leală. Mai ales că era atât de complicat. Cum adică complicat? Ai, termină odată, Charlie. Crezi că nu știu că Buddy a tras 10 luni la zdup în locul tău? Tu ai omorât-o pe fetiță, nu Buddy. Buddy, ți-a spus asta? Așa. Buddy. Pentru Buddy tu ești eroul lumii. Nu mi-ar spune nici în ruptul capului așa ceva. S-ar duce și ar înfunda pușcăria pentru tine. Asta da. Ha. Dar frumosul Smiley l-a chemat de 3 ori în noaptea aia. Smiley e un personaj important, nu? De ce l-ar chema el pe Buddy cu o voce de hidromel? Așa că micuța Connie a adunat 2 și cu 2. Și a ieșit un 5 cocoșat, nu? Dacă așa vrei tu. Oricum, Buddy e agasant și incomod pentru mine. De ce vrei tu? Să fii întreținută fără să fii incomodată? Trăiești totuși pe banii lui, nu? Nu, dragule, trăiesc pe banii tăi. Hau. Dar termină dată cu legănatul ăsta. Chiar ești beată. Ce vrei, Charlie? Ce vrei? Să fii un sfânt? Urlă iadul în tine. Hai să petrecem. De unde ești tu că Marion nu e acasă, nu? Nu e la mare cu dureri de cap? Și ea crede în căsătoriile fidele, nu-i așa? Dar tu în ce crezi? În ce dracu crezi? În ce? În parfum, în tinerețe și în dragoste. Îmi plac dormitoarele cu pertele care pot fi trase. Du-te acasă, te așteaptă maică-ta. Ai has, Charlie. Semeni cu mine. Nu semăn cu tine. Nu știu cu cine semăn, în orice caz nu cu tine. Ce beat sunt. Sigur că ești. Dar nu plec decât când se întunecă. Fii liniștit. Hai acum, du-te sus. Du-te odată acasă. Du-te, Connie. N-am nevoie de tine ca să mă duc în iad, înțelegi odată. Pot să mă bărăcesc singur în neon și în noroi. Du-te acasă. Hai, ce faci? Ce faci? Ți-am spus să... Sper că nu se supără nimeni dacă mai beau un coniac. E aici ca să fie băut, dragă Connie. Buddy, o havană? Mulțumesc, Charlie. Lui Connie nu-i plac bărbații care fumează havane. Depinde cine e bărbat. Ce afurisită ești. De când e filmul pe care l-ai rulat? De vreo 6 ani, de ce? Ce strălucire aveai și ce elan. Charlie joacă acum mai bine ca oricând. Sigur că da. Ai dreptate, niciodată n-a jucat mai bine. Ești un adevărat prieten, Buddy. Solid ca un stejar. Dar îmi dau prea bine seama. Nu mai sunt decât o palidă imitație a ceea ce am fost. Și toți tinerii care mă imită sunt o imitație a unei imitații. Iertați-mă că fac pe sperietoarea, dar Billy are o doică nouă, ochii lui Buddy se închid, așa că... Eu mă mărturisesc că am să dorm buștean. Noapte bună, dragii mei. Noapte bună. Noapte bună și mulțumesc. Hai, vă mai repede. Acum că s-a terminat, pot să aflu și eu scopul acestei mese? Dragă, l-am evitat luni de zile pe Buddy. Aproape că și-a dat seama. Nu reușesc să mă uit în ochii lui nici acum. Am remarcat. Connie știe că suntem despărțiți? Nu cred. Nu e prea întuneric aici? Sunt obosită. Și eu. Aș da orice pentru o singură noapte de somn. Dar de ce nu pot să dorm? Pentru aceleași motive ca tine, draga mea. Nu mai e nicio modalitate de împăcare? Ce zici, iubita mea? Nu cred, Charlie. Ai aruncat în aer puntea, nu se mai poate întoarce. Cât de naivă pot să fiu. Și cât de cinstită. După 12 ani glorioși de Hollywood. Tu crezi că eu sunt necinstit? Nu neapărat. Basmul e o minciună. În viața adevărată nu vine niciodată nimeni să ne trezească. Mai terminată cu șelitul ăsta după trecut. Ce era în fond Charlie Cass? Un nătărău cu pumnii încleștați și cu gura mare. Doamne, și cât îmi mai place. Ai uitat că Charlie Cass nu putea să-ți asigure coșnița pe săptămâna următoare?
Nu e o justificare. Dar ce trebuie să justific? A câștiga bani este un păcat? Păcatul tău este că trăiești împotriva firii tale. Ești denaturat, Charlie. Bine, vorbești ca o fetiță de liceu la cursul de educație morală. Mereu spui că vrei să trăiești într-un anumit mod și să lucrezi într-o anumită direcție. Ca pe urmă să calci în picioare tot ceea ce ai spus. Oameni ca Hoff și Smith au propria lor integritate, Charlie. Ei sunt ceea ce sunt. Mă rog, poți să râzi dacă vrei. Dar eu am iubit pe omul care avea un ideal și o credință. Și nu te mai recunosc. Și dacă nu te mai recunosc, cum să te mai iubesc, Charlie? Ești însă atât de bolnav și de nefericit încât mai încerc să te ajut puțin. Știu, te simți vinovat și în ceea ce mă privește și în ceea ce le privește pe Buddy. Și asta te face vicios. Ai apucat-o pe calea cea mai ieftină și, în ciuda intențiilor tale cele mai bune, ești... Iartă-mă, Charlie, ești un monstru. Pe zi ce trece, mă simt tot mai puțin femeie și mai mult carpetă sub picioarele tale și... Înțelege-mă că nu mai vreau. Potolește-te, dragă mea. Uite, fiindcă ne potolim așa de ușor, suferim atât. Hai, Marion, fii tu însă. Altă frază tipică, fii tu însăți, adică fii ca mine și în niciun caz ca tu însăți. Mai vrei un whisky? Nu mai vreau nimic. Doamne, unde mi-am lăsat mașina? M-a adus Hank. Uitasem, m-am zăpăcit de tot. Și trebuie să vină să mă ia. Cât e ceasul? 1:30. Ți s-a stricat mașina? Nu, eram obosită și Hank venea oricum în oraș. Marion, de ce nu rămâne noaptea asta aici? Poți să telefonezi lui Hank să nu se mai deranjeze, nu? Ar trebui să mă dorești mai mult decât atât. Nu te doresc? Înainte de orice, ții să-ți păstrezi o falsă detașare. De ce să te expui, nu așa? Aș putea eventual să refuz. Și cum ar suporta marele Charlie un refuz? Charlie, ți-aș spune ceva, dar cred că ai să sări în sus. În ziua în care ai semnat contractul... Ei bine? Ei bine, în ziua aia... Nu, a doua zi. M-am dus și am avortat. Te-ai dus și... Hai că e bună, de ce nu... Închide pliscul când vorbesc. Am așteptat peste 2 luni până ce ai semnat blestematul ăla de contract. De ce ai tăcut? De ce? Un soț trebuie să știe când nevasta lui e însărcinată în luna 3-a, dragul meu. Uite, bucătărea s-a știut. Bine, sunt un mizerabil, dar Hank a știut? Nu. Pun fotoliul ăsta de noi, altfel aș putea să scrăp capul. Ai fi murit dacă mai făceai un plod. Degeaba fierbi. Sunt convinsă că am procedat foarte bine. Odată cu atâta obiectivitate și atâta nepăsare. Te crezi tare deșteaptă, nu? De ce nu calci și tu odată să te ridic eu? De ce nu te faci țândări? Îți dai seama ce ai făcut, nenorocito? Da. Și te doare în cot, nu-i așa? Mai mult, ai făcut-o cu frenezie, luate-ar dracu. Ai suferit mult? Am să trăiesc, asta e important. Și oricum s-a isprăvit, Charlie. Hai să vorbim despre ceva real. Avem un băiat frumos, inteligent. Hai să vorbim despre viitorul lui. Nu ți-l dau pe Billy. Tu mă lași, așa că Billy e al meu. Nu ți-o lua chiar așa în cap. Cine ți-a spus că ești un tată? Mai bine să fie crescut de oricine decât de... Mă duc eu. Hello, Charlie! Hello! Hello, Marion! Bună, Hank! Cum a fost masa? Lugubră. Cum a fost masa ta? Adună 7 cowboy intelectuali ai Hollywoodului la o masă într-un local de noapte și distrează-te dacă poți. Sunt de o plictiseală și de o platitudine cruntă. Succesul i-a făcut atât de anoști. Și când mă gândesc că eu sunt anost, fără măcar pic de succes. Aud că pleci la New York să scrii o carte. Nu chiar, o cărțulie. Hank, Marion pretinde că vrei să te însori cu ea. Exact. Să ne înțelegem, mi-ești prieten sau ba? Pare rău, Charlie, dar pe Marion ai pierdut-o de mulți ani. Oricum te va lăsa. Dacă e sincer, nu mă poți condamna. Azi nu pot fi sincer, Hank. Și cine ți-a dat dreptul să iei hotărâre aici? Singurul meu drept e să-mi iau propriile mele hotărâri. E bine, ai ghinion, făt frumos. Marion rămâne cu mine. Eu îmi iau singură hotărârile și astă seară vreau să mă duc acasă. Marion, Te rog, Hank? Stai, Marion. Iartă, uneori stric și urlu ca și cum te-aș urâ, știu. Pe când tu te porți destul de frumos cu mine și asta știu. Totuși te rog să mai încercăm o dată. Mâine dimineață mă duc la avocat, Charlie. Noapte bună. Hank, te aștept. Te văd înainte de plecare, Hank? Poate luni? Când vrei tu? Luni. Nu fi supărat pe mine, Hank. Nu sunt. Noapte bună. Noapte bună, Charlie. Hai, bun. Cine e acolo?
Charlie? De unde vii? Din vila de alături. Montiriți 2 serate. N-auzi trompetă? Parcă. Vântul bate în direcția opusă. Dăm puțin bicarbonat. Mi-e rău. Tu cum te simți, Charlie? Albastru ca ochii băiatului meu. Dar ce te gândești tu atât de profund? Nu-i treaba ta. Cum a călătorit Marcus Hoff? S-a întors cu o răceală. Toată lumea strănută în studiu. California, țara în care nu crește un măr. Mi-e dor de New York, Smiley, de cele 4 anotimpuri. Câți ani ai, Smiley? 1 milion. Dar sunt încă destul de tânăr ca să-mi pierd cumpătul cu o târfă ca Dixie Evans. Ce-i cu ea? Are gura prea mare. E și ea la Serratele Monte. Criță. Uite omul meu. Mă întorc și o văd, frumoasă ca o șuncă afumată. Avem și noi un secret, nu-i așa, Smiley? Tocmai că mă luptam ca să o împac pe Marion. Asta lipsește să afle că Dixie era cu mine noaptea accidentului. Am făcut aluzie la asta în mai multe locuri, Charlie. Și crezi că o face intenționat? Cine știe. De ce nu-i dai un telefon să o cheme aici? Nu ți-ar prinde rău puțină distracție? Nu, mulțumesc, Charlie, că asta n-are chef astă seară. De ce nu o cumperi, Smiley? N-am cumpărat-o cu contract, nu? Cheamă-o, Charlie. Ok, totul pentru artă. Unde spui că e la Monte? Lasă-la să știu numărul. Alo? Domnișoara Evans era dumneavoastră? Vă rog să o chemați. Spune-mi, Smiley, ce vor femeile de la viață? Știu și eu. Nimic nu le satisface. Ca și copiii, parcă ar fi de pe altă planetă. Alo, Dixie? Bătrânul tău, Charlie. Da, nu glumesc. Ce învârtești tu în muzeul de antichități al lui Monty? Vino încoace. Stăm la o șuietă și după aia ne răcorim în piscină, vrei? Bine, drăguță, te aștept. Vine. Bagă-te seama ce îi spui. E un cap de gâscă cu o memorie de elefant. Dacă nu o pui la punct, va trebui să scăpăm foarte repede de Să fim serioși. Cine ar crede o vorbă din ce spui? Charlie, ai uitat ce a pățit James Brown. Nici nu era adevărat și totuși știi ce i-a făcut presă. Poate că mai vrea bani, nu? I-am oferit. M-a respins cu dispreț. Am să spun eu ce vrea. Ai să mor de râs. De 3 ori a spus textual: Charlie ar fi trebuit să mă ia de nevastă. Pariez că n-ai să ajung la nicio înțelegere cu ea. Va trebui să ne descotorosim de ea. Adică cum? Nu există un procedeu standard. Nu o să puteți scoate din Hollywood. Ei, și? O fi având ea gura mare, dar nu o să o mai deschidă niciodată, atâta tot. Ce vrei să spui cu asta? Că va trebui să fie înlăturată. Cred că sunt puțin amețit. O clipă am crezut că vorbești serios. Va trebui să fie înlăturată, Charlie. Nu pricepi. Nu-mi place, dar nu avem prea mult alternativă. Adică? Nici o femeie nu poate să te oblige ca să o iei de nevastă, nu-i așa? Categoric. Vezi bine. Îmi pare rău că am fost atât de brutal. A sunat cineva? Nu. N-aș vrea să mă găsesc aici, știi? Nu mă prea simpatizează. În 2 cazuri similare, agenții de publicitate s-au însurat cu fetele ca să le astupe gura. Da, sunt lucruri foarte hazoase, Smiley, dar nu te văd zâmbind. Ce știe Marcus despre asta? Numai ceea ce vrea să știe. Asta e unul din motivele pentru care îmi dă $75.000 pe an. Acum iartă-mă, o întind. Nu-ți face prea multe iluzii în privința mea, Smiley. Charlie, ești un băiat cu capul în nori. Cunosc oamenii. Știi care e tipul tău? Trubadurul speranțelor de șarte. Bună, Smiley, bună. Tu ai compus-o? E un citat, Charlie. Nu studia viața, obișnuiește-te doar cu ea. Visuri plăcute, Charlie. Ascultă, Smiley. Dragă, Sonia. M-ați chemat, sau? Nu. Mi s-a părut că o soneria. Pot să vă fiu de vreun folos? Nu mi s-a părut. Sună cineva, sau? Da, e o tânără persoană. Dă-i drumul și du-te să te culci. Yes. Oh! Hello, Russell! Bună, dragă Charlie. Nu te-am mai văzut din veac. Arăți minunat, Dixie. Aiura! Sunt complet ofilită. Oh, era o căldură la Monty. Bei ceva? Dacă mai beau ceva, încep să văd sherry. Hai, bea ceva slab, nu fi prost. Bine. Whisky cu apă. Oh, ce miros! Înnebunitor! Ia somie, nu-i așa? E plin cartierul. Oh, ce bine! Vezi, acum m-am calmat. Cred că ai ochi cu raze X. De unde ai știut că sunt la Monty? Ochi cu raze X? Ești un excroc. Ești dulce. Dar n-am încredere în tine. Ei, cine e aici? Greierii. Câți ani ai, Dixie? Asta nu se spune. 25.
La bine, Dixie, o adevărată comoară să fie atât de tânără. De ce nu mă mai placi, Charlie? Oh, nu te-am mai văzut din ziua în care am semnat contractul cu Danziger. Ce spui, ce cap a făcut când i-am spus că vreau un contract? No, bătrânul Nate vechi în meseria asta, nu se sperie ușor. Când mă gândesc la tot ce se face și se spune în studio. De exemplu? Oh, ar trebui să fie o fată cu trup frumos. Ca să știi, urăsc pe toate bestiile astea din studio. Mai dăm un whisky, dar nu prea slab. Nu mai îmi pasă dacă văd șerpi. Sunt mai plăcuți decât producătorii din Hollywood. Ești tare dulce, stricatul. Ești singurul care își poate permite să-mi spun așa, fiindcă îmi placi. Ai fost bun și te-ai purtat civilizat cu mine. N-am să uit niciodată, Charlie. Știi că îmi iau un câine. Îți plac câinii? Mare sau mic? Prefer pe aia mici, dar cei mari sunt mai deștepți. Ce-i asta? O bufniță. O bufniță adevărată? Orice găsești în Hollywood. Și te apără mai bine. Câinii mari. Stau singură, cuc și nu-mi displace, dar dacă mi se întâmplă ceva... Ce să ți se întâmple? Mi-e frică. Până și de spionii studiourilor. N-ai idee ce mulți sunt. Un câine, vezi, e credincios. Altcineva, cine mai e? Adevăr grăit ai, popușul. N-am mai auzit niciodată o bufniță. Oh, pare tare, ia să-o mie asta. Ce se aude? Trompeta de la Monty, prostuță. Oh, sunt cam nervoasă și am să-ți spun de ce. Nu râde. La 16 ani familia m-a dat afară din casă. Asta te face foarte nervos, Charlie, pentru totdeauna. Nici azi mama nu-i spune tati că le trimit bani. Mă consideră pierdută. Iartă-mă. Nervii sunt de vină. Sigur că da. De asta țin la tine, tu mă înțelegi. Te plictisesc, știu. Nu-mi place să te aud vorbind. Știi că l-am întâlnit pe Smiley Smith la Monty. Ce canalie. Are și părțile lui bune. Or să aibă mult de furcă cu mine. Abia aștept să-i văd și pe ei cum își vor stăpâni nervii. Știu ce vrei să faci, Charlie? Ce? Să mă faci să uite notul pe care mi l-ai promis. Ce m-ar înneca ei dacă ar putea, nu-i așa? De ce? Încă îi înțep și-i sâcâi cu aluziile la accidentul tău. Și crezi că faci bine? Am contractul, ce pot să-mi facă? Hoff are un temperament de crocodil. Nu-mi vorbi mie de Hoff. Tu nu-i vezi pe câinii ăștia de jos. Tu ești sus de tot, prin propriile tale puteri. Da, cu ajutorul altor câteva sute de oameni am ajuns prin propriile mele puteri. De ce nu mi-ești o adevărată prietenă, Dixie? De ce spui asta? De câte ori vorbești despre accident? Fii liniștit, Charlie. N-am să-ți fac niciun rău și nu vorbesc în somn. Totuși sunt îngrijorat, păpușico. Într-o seară să bei un pahar în plus și fără să-ți dai seama... Și acum am băut destul și ce știu unde să mă opresc. Dar nu văd de ce le-aș ușura treaba. Îi urăsc, Charlie. M-au angajat pentru trupul meu, nu ca să joc, ca să mă dezbrace. Ai jucat totuși. 4 garderobiere în 3 ani. M-am săturat de promisiunile lor. Săptămâna viitoare dai o probă și îți dăm un rol mare. Și săptămâna viitoare nu mai vine niciodată. De ce nu te întorci la Boston? Vreau să-i văd târându-se și sărătându-mi picioarele. Trebuie să mă răzbun, Charlie. În locul meu n-ai face la fel. Da. Hei, să nu crezi că am uitat invitația la not. E cineva! E cineva acolo sub arcadă! Ești nebună de bine. Dar nu, e Marion. Soția mea, domnișoara Evans. Încântată. Pare bine. Stăteam la ușietă. Observ. Charlie, trebuie să plec. Mulțumesc pentru whisky. Noapte bună, doamnă Castro. Da, Dixie, și-ți mulțumesc că ai venit. Am avut noroc că n-am dat peste Adam și Eva în bazin. Te înșeli, Marion, e doar o mică figurantă. Nu-mi pasă cine e, te rog să chem imediat un taxi. Marion, de ce nu te uiți la mine să vezi adevărul? Adevărul e că am intrat cu o clipă prea devreme. Ai venit înapoi la 3 noapte să faci scandal? Am venit înapoi o oră după ce te-am lăsat neconsolat ca să te găsesc cu o consolare blondă și cărnoasă. Nu mai știu ce să fac ca să fie bine.
L-am pus pe Hank să se întoarcă de la mama dracului, gândindu-mă că ai nevoie de mine și sunt o dobitoacă. Nu lo contendere, nu contest. Dă-mi telefonul. Lasă asta. Pentru ce atâta grabă? Ce-ar fi să mă asculți puțin? Dacă ți închipui... Lasă-mă să vorbesc. Marion, te iubesc și am nevoie de tine. Îți promit înțelegere și iubire. Dacă te pierd, poți de pe acum să te rogi pentru mine. Dacă rămâi însă, îți pun o condiție. Să mă combați fără milă de câte ori greșesc. Și să nu mai pui niciodată mâna pe clanța ușii. Oh, cum știi să vorbești, păcătosule. Cum știi să vorbești când ești vechiul Charlie Cass. Oh, când vine să dau cu tine de pământ. Să mă duc să mă culc în camera mea. Nu mai știu ce fac. N-am niciun pic de ambiție. Mulțumesc, Marion. Am o mare rugăminte, Charlie. Bagă-ți mințile în cap cât mai e timp. Nu sunt de acord, domnule Bauer. $14 pentru 4 cotlete de purcel, dar e prea mult. Ficatul de vițel? Bine. Mă rog, trimite-mi 3 kg de ficat. Dar te rog să fie de vițel, nu de vacă. La revedere. Rachel, unde este domnul? Tot pe terasă cu domnul Danziger, doamnă. Stau sub umbrele și sunt verzi amândoi. Reflexia umbrelelor. Hello, Villa Castle. No, Conaș e ocupat. Da, tot ocupat. Am onoarea. Cine era? Secretara domnului Smith. E a treia oară că întreabă de domnul Castle și e fiartă. Nu-i spune domnului acum. Ești așa destul de enervat. Mă duc în oraș și mă întorc peste o jumătate de oră, Rachel. Poftiți, my lord, poftiți. Aici este răcoare și curat. Da, mulțumesc, personajele. Slavă Domnului, a început să se înserie. Auzi, porumbei, ăștia blestemați m-au trezit în zorii zilei. Lasă-i în pace, hai să discutăm despre scenariul, Charlie. Marcus m-a nebunit. Crezi că e chiar atât de prost? Ascultă, Nat, Hoff pornește la drum cu un cadavru la bord. Poți sta aici cu gura deschisă până mâine și tot n-am să aprob scenariul. Charlie, filmul se va vinde ca pâinea caldă, auzi tu, ca pâinea caldă. Nu mai vreau să aud de filme anul ăsta. Plec cu Marion într-o nouă lună de miere. Serios? Când v-ați împăcat? Acum câteva seri. N-am cum să-ți exprim bucuria mea, Charlie. De unde să încep? Ce pot să spun? Pot să încep până a te căra de aici. Vreau să fac un duș. Hai. Bine, ok, plec, sărută pe Marion. Pa. Ia, uite că a sosit, bă. Ce repede. Bună, credeam că ești la tenis, Charlie. E târziu, băiete, să-mi spui că a venit aici să jucăm tenis. Nu, m-a dăborât căldura asta păcătoasă. Am început ieri să zugrăvesc casa. În mijlocul lunii iulie? În fond, de ce nu? Ce e mai scump pentru un om decât casa lui? Casa mea, știi cum e, Connie? Farfurii nespălate, paturi nefăcute, pantofi prin toate colțurile casei. Din curiozitate am numărat prosoapele murdare din dulap. 53. Ce să faci? Fiecare căsătorie are problemele ei, Buddy. A ieșit în oraș ieri după amiază, nu s-a întors până în zori, era beat. Râdea și dansa și s-a băgat în pat îmbrăcat. Și tu ce ai făcut? M-am dus în garaj și am lustruit mașina. În fiecare zi se strică la ea câte ceva. Ascultă, Buddy, nu poți cere totul de la o femeie. Vrei să fie și mecanic auto? Charlie, crezi că Connie mă înșală? Vreau să-mi spui adevărul. Numai că nu-l cunosc, Buddy. Te-am copiat, Charlie. O iubesc și sunt îngrozit. Mi-ar distruge viața. Orice ne poate distruge viața. Ce-ar fi să luăm masa împreună de seară? Connie nu e acasă. Dă-ne un telefon mai târziu și încearcă să fii fericit. Viața la Hollywood nu-i totuși un roman dostoievskian, Buddy. Ești un prieten minunat, Charlie. Nu știu ce am să fac dacă mai vine și astă seară beat. Hai, pa, băiete, și fruntea sus. Sir, please. Doctorul Freire de târcoale în jurul casei vrea să vă vorbească. Iată-l că vine. Poftim, domnule doctor. Da. Văd că nu mai ai nevoie să te întreb cum îți merge grădina. Da, unde e soția dumitale? I-am adus acest buchet de trandafiri. Ești un vecin nemaipomenit, doctorit. Îți mulțumesc în numele soției mele. Cum merg lucrurile alături? Monotonie totală. Adică mai direct, plictiseală de moarte. De ce stai în California, doctore? Totul mai practic. Te-ai supărat dacă ți-ar spune că nu-i treaba dumitale? Dar ce-i cu cravata asta? O găsești frumoasă, artistică. Pariez că habar n-ai de ce purtăm noi cravatele astea demențiale în Hollywood. De ce? E o tactică militară, ca să nu ni se observe figurile. Păcat că nu joci șah, Kessel. Ești un băiat cu haz. Aș veni aici mult mai des. Îți ofer un cocktail, doctore? E oare adevărat că voi, mari actori, beți prea mult? Depinde. Uneori mă îmbăt, îmi iau capul sub braț și pornesc în goană cu el în toiul nopții peste câmpii.
Uite că e cineva acolo care ne privește fără rușine. Hank, intră Hank. Doctorul Freri, domnul Tigl. Încântat. Curios nume. Eu nu cred să fi întâlnit vreodată în 40 de ani de practică vreun tigl. Se prea poate, doctore. E o specie rară. Un tigl înseamnă, cred, un vultur cu o singură aripă. Nu glumesc. Dacă te poți menține așa în aer, felicitările mele. Pasărea noastră națională, vulturul. Da, eu mă retrag. Pentru dumneata, doctore, suntem întotdeauna acasă. Învață șah, învață șah. Cu bine, domnilor, cu bine. Promit că învăț, doctore. Îmi place tipul, mi-amintește de tatălui Marion. E demodat însă, dacă își mai închipe că vulturul e simbolul american. Nu, America e un cățeluș cu labele în sus care se smiorcăie. Iubește-mă, iubește-mă, sunt un cățeluș bun, iubește-mă. Ce face Marian? S-a dus după târguieli. Mi-a spus că v-ați împăcat, e adevărat? Ai auzit bine. Regret că ți-am torpilat proiectele. Am citit în ziare că ai semnat un contract pe 14 ani. Întocmai, și Marion este foarte fericită. Ești sceptic? Știu un singur lucru. Marion admiră idealismul tău. Ai trădat-o și pe ea și pe el. Să lăsăm comentariile. Când pleci, Hank? Mâine. Cartea ta cea nouă va fi o lucrare serioasă? E o fabulă despre valorile morale și despre succes. Eroul e un om ca tine. Tot crezi că Marion nu va fi fericită, nu-i așa? N-are să-ți placă răspunsul meu. Dă-mi-l totuși. Am venit să mi-au rămas bun, dar sunt prea bătrân ca să fiu abject. Îmi pasă foarte mult de viitorul lui Marion. Nu, Charlie, nu cred că va fi fericită vreodată cu tine. Și n-aș vrea să o văd în mulțimea rataților de pe acest pământ distruși de visurile vieții care le-a fost promisă și de șocul primit în schimb când s-au ciocnit cu realitatea. Cred că cea mai mare parte dintre noi, mici glorii ale Marii Americi, prea am fost injectați cu vitamina D. Decadența, depresiunea, disperarea. Ești foarte elocvent, Hank, dar nu sunt de acord cu tine. N-ai decât. Dacă mai putea să fie altfel. Nu mai ești de mult omul care ai fost. Nu mai sunt? Nu te-ai vândut. Vei rămâne aici încă 14 ani. Nu te mai frământa, Charlie. Idealismul tău nativ este un handicap fatal la Hollywood. Semi-idealismul însă este ulcerul sufletului. Și toată America suferă de această boală. Cedează de tot, Charlie. Dă-te lui Hoff și uită ce-ai fost altădată. O jumătate de om nu poate face o femeie fericită. Și tu ești un om întreg, nu-i așa? Nu sunt un infirm care are nevoie de Marion pentru a-l ajuta să lupte. Nu va fi niciodată așa. Ai să o împiedici tu? Cum? Am să-ți citesc cartea și am să aflu cum. În cartea mea ai să afli cum poți să te duci dracului. Nu uita că azi nu este ușor nici măcar să te duci dracului. Împotriva ce să mai păcătuiești? Doar împotriva sănătății, ultima pedeapsă a timpului, poate. Sufletul nostru e bolnav, dar vom prelungi durata vieții. Pentru ce? Nimeni nu știe. Ai dreptate, Hank. Eroul tău este o jumătate de om. Nu mai are nicio sensibilitate. Înfinge în el un ac și să vezi. Când m-am întors din Germania, am văzut că majoritatea morților noștri din război erau aici, nu prin Europa sau Africa. Și ne-am dedicat cu toții nobile misiuni de a face ca dolarul să se reproducă. Dacă așa gândești într-adevăr... Să plec de aici? Eroul cărții tale pleacă, dar unde se duce? Ce face? Spune-mi, te rog, ce face? Charlie, nu pot inventa o cortină de ultimul act pentru o lume care nu are niciuna. Ești încă un artist, Charlie. Ai să-mi lipsești foarte mult, Hank. Du-te și scrie-ți cartea. Fă-o cât mai scandaloasă cu putință. Cerem bani ori de câte ori are nevoie. Cineva trebuie să-și îndeplinească misiunea pentru care a fost născut. Tare te mai iubesc, Hank. De ce nu rămâi aici să fii Horatio al meu? O ai pe Marion. Dacă va fi destul de rezistentă. Nu vreau să mai jignesc, e fragilă. Femeile sunt într-adevăr fragile, nu-i așa? Și totuși, ea e frânghia de fier care mai ține la un loc bucățile mele putrezite. Dacă ai luptat, Charlie, poate ai izbuti să-i învingi. Pleacă, Hank, ai vorbit destul. Nu-ți mai suport mutra, ai prea mult curaj. La revedere, caragios. Știi, nu-mi pare rău de această ultimă vizită. Nici mie. Ce era așa? Mr. Smiler Smith în persoană. Hello, Charlie. Bună. L-am văzut pe Tigl ieșind. Încerc să-mi amintesc numele lui cel mic și... Horatio. A scris ceva pentru noi, sau?
Studiul a plătit $1000 pe săptămână 5 ani de zile și nu ți aduce aminte cum îl cheamă și ce a scris. Loiar dracu pe porumbei. Charlie, am de discutat ceva confidențial cu tine. Ia? Dă-i drumul. Marcus a încurcat-o cu Dixie Evans. S-a chemat-o la el azi după amiază. Ea a venit cu o întârziere de o oră, beată, moartă și cu un câine. Fiind însă situație destul de gravă, Marcus a străduit să vorbească cu ea ca un tată. I-a spus... Îți spun eu ce i-a spus. I-a povestit perioada când era lustragiu la Frisco, pe urmă s-a plâns de existența cumplită pe care duce și a izbucnit în plâns. Și ea a izbucnit în râs. I-a spus că tot Hollywood îi știe trucul ăsta cu plânsul și că ar fi cazul să-și schimbe metoda. Marcus a văzut negru, a trântit-o la pământ și a dat în ea cu picioarele. I-a rupt și câteva coaste, au bandajat-o la infirmerie. Versiunea noastră este că a dărâmat-o câinele, dar ne amenință că va spune tot gazetarilor. Unde e acum? Bea la barul Players. O femeie care a băut 6 cocktailuri la Players poate să distrugă un oraș întreg. De ce zâmbești? Zâmbesc? Cred că ar trebui să te duci urgent acolo să o scoți din bar. Și unde să o duc? În apartamentul ei. Ești singurul cu care se va duce, Charlie. Nu o lăsa să vorbească la telefon și mai bagă în ea o sticlă de gin ca să tacă. Și dacă nu tace? O să tacă. Sticla de gin a fost lucrată. Cum? O lichidăm pe Dixie? În propriul ei apartament? Ok, să presupunem că am făcut-o knockout. Ce urmează? Cum și-a pierdut cunoștința, e și întins-o. Restul mă privește. Te întorci la studio. Ai fost acolo toată ziua să pozezi pentru fotografii publicitare. Smiley, cuvintele tale au un sens macabru. În creierul tău mișună gândaci negri. Dumnezeule, voi chiar n-aveți niciun pic de inimă? N-avem o clipă de pierdut, Charlie. Toată situația ta depinde acum de câteva cocktailuri în burta unui târfe. Dar ce crezi că este fata asta? O omidă? O molie ca să o strivești așa fără nicio ezitare? Ia mai ușor, Charlie. Peste 3 zile nimeni nu o să-și mai aducă aminte de ea. Unde e Marcus? Stai! El nu știe nimic despre... Atunci va trebui să-i spunem noi, nu-i așa? Cheamă, Smiley, eu îl caut pe net. Nu, n-aș face asta să fiu în locul tău, Charlie. Nu se aduce aminte de trubadurul speranțelor de șarte? Ei, Marion! Bună! Iartă-mă, Charlie, nu știam că ești cu cineva. Bună, Marion! Bună! Trebuie să mă duc în bucătărie. Am impresia că acolo e locul meu. Ce caută aici, Marion? Face muncă ieftină de sclavă și eu plătesc cu toată viața mea. Parcă despărțiți. Mai tați Mali și caută-l pe bocitorul la bătrân. Mai bine te duci sus, te odihnești puțin. Lasă-mă pe mine să rezolv. Prima este indivizibilă, Smiley. La fel ca și fecioria nu poate fi împărțită în doze mici. Caută-l pe Marcus. Nu țipa! S-ar putea să te audă Marion. Marion! Marion! Da! Smiley vrea să spună ceva. Charlie. Vino, dragă mea. Hai, Smiley, spune, nu te jena. Charlie a băut prea mult, Marion. Dar oricum țineam să vă prezint felicitările mele și să vă doresc noroc. Mulțumesc. Acum eu am să Nu, șterge, Smiley. Ai tot interesul să asisti și tu la discuția mea cu Hoff. Ce se întâmplă, Charlie? Mă acuză că aș fi pus la cale uciderea unei mici figurante care a fost cu el în mașină noaptea de anul nou. Îți explic eu mai târziu, Marion. Cheamă-l pe net de sufragerie și eu mă ocup de Marcus. Poate că totuși știi ce faci. Aștept. Știam că ai să aștepți. Ai să aștepți și ai să tot aștepți și să aștepți. Te porți cam urât cu prietenii tăi, Charlie. Nu ești prietenul meu. Fetița aceea pierdută și patetică e prietena mea. Bine. Alo, Lili? Cu unchiul Hoff, te rog. Da, aștept. Nu, refuz să cred. Afirma că Smiley, fost major în divizia 27 în timpul războiului, prieten cu atâtea celebrități, s-a pus la cale un omor, este o jignire adusă Americii. Ne pierdem un timp prețios. Da, Marcus, ai 100% dreptate. Cancerul bate la uși și noi trâncănim despre durere de cap. Nu, trebuie să o împiedicăm pe fata asta să vorbească. Da, spune-mi, te rog, cum să intru în luptă cu mâinile legate? Eu am fost întotdeauna un om simplu, dar... Domnule Hoff, n-ai putea să încetezi odată să tot vorbești despre dumneata? Da, ai dreptate. Uneori sunt un clown. Trebuie să mă luați ca pe un clown. Dar nu a vrut nimeni să spună. Puțină apă gazoasă, Smiley. Imediat, boss, Nu, nimeni nu te consideră un clown, Marcus, nimeni. Prietenul meu, Ned Danziger. Da. Apucă-mă de mâna dreaptă și dă-mi un sfat. Bine, mă duc eu la Dixie. Poate că dacă vorbesc cu ea și mai ofer ceva bani în plus. Nu, e prea târziu pentru așa ceva. Nu, timp pierdut. Nu. Trebuie totuși să găsim o soluție. Da. Suntem atâția oameni deștepți în camera asta. V-aș propune eu un mijloc. Crima nu e o soluție. Ura! Știm noi cine este cel mai expert aici în materie de crimă. Niciunul dintre noi n-a uitat accidentul acela, domnule Charlie Castle. Așa că vezi cum vorbești. Marcus, te rog. Cine ești în fond? Ți-ai luat-o în cap fiindcă spectatoarele vor să culce cu tine?
Dar cine ești cu unghiile tale murdare și cei 3 anișori de liceu? Cine ești fără studiourile Hof în spatele tău? Am construit studioul ăsta cu creierul și cu mâinile mele. Dar tu ce ai construit? Marcus, pentru numele... și tu, Smiley. Da, boss. Sunt eu obligat să mă las insultat de acest păduche? Marcus! Eu care am mâncat și băut cu râi și cu președinți? Încă o frază de genul ăsta pentru discursuri oficiale și te dobor ca pe un lemn de ars. Lichea! Vă rog, potoliți-vă! Vă rog! Auzi, păduche? N-ai să mai pui piciorul în biroul meu. Nu mai spune, numai că acum Marcus îmi dau seama ce sunt. Dacă Marcus Hof și gașca lui sunt în stare să meargă până la crimă pentru mine, e bine, în sfârșit știu cine sunt. Dobitocul ăsta sapă singur mormântul. Nici o grijă, Net. Reprezint prea mult pentru el ca să-mi poată face ceva. Stă așa? Smiley, da, boss. Du-te mâine la birou juridic și vezi ce modalități de anulare avem pentru contractul lui. Noi avem și alte vedete, Net. Suntem un imperiu foarte vast. Clientul tău însă pierde absolut totul. E distrus. Familia copilului ucis și asigurarea îi va lua și cămașa de pe el. Charlie Castle nu mai are decât 2 soluții. Sau să o lase pe târfa aia să vorbească, sau să se predea el însuși poliției. Ar mai exista și o a 3-a soluție. Așa, acum intervine și bufonul, căci regele nu mai are imaginație. Mai e o soluție a cazului Dixie. Totul depinde de tine, Marion. De mine? Da, v-ați despărțit de 2 ori în ultimii ani. Ai putea face un mic sacrificiu, nu, Marion? Dixie Evans s-ar mărita imediat cu Charlie. Din punct de vedere material, Marion, n-ai avea de suferit. Jumătate din avea lui Charlie îți aparține. Domnilor, nu-mi vine să-mi cred urechilor. De ce nu? Lasă-l să termine. Am terminat, boss. Dixie n-ar putea să depună mărturie împotriva soțului ei. Legea o interzice. Oricum, doamna Castle iubește și ea pe un scriitor cu care s-a văzut cam des până acum câteva zile. Asta nu e adevărat, domnule Hof. Și din când în când s-a și culcat cu el. Dar cum vă permiteți? Desigur poți dovedi ceea ce spui, nu altfel. O va dovedi chiar scumpa dumitale soție. Avem conversația imprimată pe plăci, cu scriitorul, în biroul lui și pe divanul lui. Marcus, cine a ordonat să facă aceste imprimări? N-aș putea spune, poliția noastră e foarte activă. Unde sunt plăcile? Afară, în mașina mea. Adu-le, Smiley. Bine, boss, bine. Este o ticăloșie sinistră. Fii liniștită, iubita mea. N-am nimic împotriva ta, Marion. Înțelegi, am obligații față de Consiliul de Administrație. Net, dăm puțină apă gazoasă. Da. Marcus, ești unul dintre cele mai meschine și mai murdare animale de pe pământ. Charlie, să știi că în privința plăcilor nu am nimic. Calmează-te, draga mea. Astea sunt. Astea sunt plăcile? Da. Mulțumesc, Smiley. Acum fă un serviciu, du-l pe Hof acasă. Ai noroc, unchiule Hof. Dacă scena asta s-ar fi întâmplat într-unul din filmele dumitale, până acum erai de 10 ori la pământ. Asta e numai o mostră în ce ți s-ar cuveni. Ești ca și mort, Charlie. Pentru palmele astea, să știi că ai dat cu piciorul unui imperiu. Marcus nu va uita niciodată palmele astea, Charlie. În închisoare sau în libertate, cariera ta la sfârșit. Rămâne valabil ceea ce ți-am spus înainte. Dacă se întâmplă ceva fetei, ați pățit-o cu mine. Dixie Evans nu mai reprezintă niciun interes pentru studio. La revedere, toreadorule. Da. Bei ceva, Charlie? Nu pot. Nu pot continua să comit o crimă după alta. Nu pot, Net. Aș deveni un fel de Macbeth. N-ai comis nicio crimă. Ești băiat bun, Charlie. Știu eu foarte bine. Da, și Macbeth era băiat bun. Numai că treptat a ucis tot ce era mai bun în el. Asta e crima. Dă-mi un whisky, Net. Da. De ce sunt atât de șocat? Nu ucide ei oare treptat pe cei pe care îi utilizează? Nu ucide ei cele mai frumoase visuri și speranțele unui întreg popor cu filmele lor? Toată industria cinematografică a acestei țări e o industrie criminală. Termină odată, Charlie, nu te mai chinui atâta. Du-te acasă, Net. Îți dau eu un telefon mai târziu. Bine. Dacă îmi promiți că îmi dai un telefon, plec. La revedere, La revedere, copiii Net. mei. La revedere. Russell, Domnule? să pregătește-mi o baie bună și fierbinte. Sunt înțepenit. Imediat, domnule. Marian, nu te-ai culcat niciodată cu Hank, nu-i așa? Nu, Charlie, fiindcă... Nu mi-ai explicat, te cred. Poftim plăcile, iubito. Îți aparțin. Mulțumesc. Charlie, m-am gândit bine. Să știi că totuși ar fi o soluție.
Te-ai putea însura cu Iacob. Ascultă. Cu Dixie Evans, vreau să spun, lasă-mă, nu pot să te suport. Billy nu trebuie crescut ca un copil de bogătaș. Nu va fi. Ar fi o nenorocitată viață. Nu va fi. Draga mea, m-ai învățat atâtea lucruri. Chiar să ascult muzică. Pune puțină muzică, ceva nemuritor. Ajută-mă, ia-mă în brațele tale. Te voi ajuta, Charlie. Te voi ajuta. Nu pot să mă predau, nu pot. Hank avea dreptate, nu trebuia să rezist. Sunt prins în cursă. Nu, Charlie, mai sunt soluții. Hoff mi-a dat un nume apetisant și acum vrea să mă mănânce. N-are decât. Rămâne Charlie Cass. Nu, Marion, nu. Alo? Nu plânge, Buddy, nu plânge. Te văd mâine dimineață. Ce s-a întâmplat? Connie a venit. Beată Crița acasă, s-au certat. Îl părăsește pe Buddy și în discuție a pronunțat numele meu. Vezi, Marion, n-a rămas decât Charlie Castle. El l-a ucis pe Charlie Castle. Am fost de față. L-am văzut când l-a ucis. Cum poate fi viața noastră atât de goală, Marion, și atât de murdară? Nu se poate. Statisticile și graficele dovedesc că suntem cel mai fericit popor de pe pământ. Ți-e scârbă de mine pentru Connie, nu? Nu trebuie, dragă mea. Nici măcar milă nu trebuie să-ți fie de mine. Mă duc să fac o baie și să mă schimb. Marion, îți promit un viitor mai bun. Începe astă seară. Te iubesc, Charlie. Te iubesc. Nu vom mai vorbi niciodată despre trecut. Doamnă. Ce este, Russell? Doamnă Castle, florile acestea vi le-a adus doctorul Freri. Îți vine să strângi în brațe un astfel de om care se gândește într-una la alții. Ai dreptate, Russell. Stați, domnule! Marion, trebuie să folosesc telefonul vostru urgentissim. Iartă-mă, te rog. Îmi pare foarte rău de cele întâmplate azi. Ascultă ceea ce spun la telefon. Nu pleca, Marion. O să ai o surpriză. Lili, dă-mi-l pe bătrân. Iute! Unde e Charlie? Face baie, dar ce mai vrei, Smiley? Ce mai vrei? Alo, Marcos? Am o veste interesantă. Fata a părăsit barul acum 10 minute și a încercat să traverseze Sunset Street. Da, tocmai la ora asta, de vârf, sigur. Și abia ținându-se pe picioare, da, a fost ucisă pe loc. La revedere. Nu, Mario, nu spune nimic. A fost izbită de o mașină a poliției. Asta schimbă totul, nu-i așa? Desigur. S-ar putea chiar spune că e o coincidență fericită. Asta nu înseamnă însă că Marcus Hoff a uitat ce s-a întâmplat azi. Dar cu puțin tact și... La ce? Apă? Apă? De unde? Picură, uite. Da, apă de sus din tavan, picură. Russell! Doamnă! Ce e asta? Pică apă din tavan. Doamnă, se pare că baia domnului Castle s-a inundat. Ciudat, eu am închis robinetul. Du-te imediat sus și vezi ce se petrece. Imediat, doamnă, imediat. După cum spuneam, Marion, cu puțin tact s-ar putea ajunge la o împăcare. Dumneata ești poate cea mai indicată să... Doamnă! Da. Doamnă, nu pot să intru în baie, ușa e încuiată. Dinăuntru nu răspunde nimeni. Am dat cu pumnii în ușă, nu Smiley, du-te, te rog sus. Bine, hai cu mine, lasă-l, te rog. Da, domnule. Domnule doctor Freri! Domnule doctor Freri, vino, te rog! Vino repede! Charlie! Mario! Ce se petrece? Mario! Ce se petrece? Alo, Eddie? Smiley Smith la telefon. Ascultă, caută-l pe Marcus și pe doctorul Carley. Trimite-i pe amândoi la Charlie Castle acasă. Nu mai pune nicio întrebare. Notează cuvânt cu cuvânt așa. Scrie Charles Castle, renumita stea din peste 50 de filme ale studioului Hoff, a murit astăzi în urma unui atac de inimă la reședința sa din Beverly Hills la ora 6:55 de minute. La căpătul lui se aflau doctorul său Carley, soția sa Marion, fiul său în vârstă de 5 ani Billy și cel mai bun prieten și tovarăș al său Marcus Hoff.
Trimis comunicatul ăsta tuturor agențiilor de presă. Apoi vii și tu aici. Adu cu tine 10 paznici ai studioului ca să... Da, o să fie tâmbălău. Ei, pe dracu, spune-le, Marcus, că și a tăia, de fapt, vină în baie. Ai auzit? Nu e necesar să vă cer cea mai strictă discreție. Nu-i așa? Ați ascultat Salariul Gloriei de Clifford Odets, adaptare radiofonică de Marica Beligan. Distribuția a fost următoarea: Charlie, Radu Beligan, artist al poporului; Marion, Sanda Toma; Marcus Hoff, Aurel Rogalski; Smile, Mihai Fotino; Net, Mircea Șeptilici; Petty, Ileana Stana Ionescu; Dixie, Vasilica Tastaman; Connie, Melania Cârje; Buddy, Ion Pavlescu; Hank, Constantin Brezeanu; Dr. Freri, Victor Strengaru; Rachel, Alfred Demetriu. Regia de studio, Crânguța Manea. Regia muzicală, Nicolae Neagoe. Regia tehnică, Ion Mihailescu. Regia artistică, Dan Puican.